Neața lume și bine m-am regăsit la un episod din Lumele Antonio, episodul, cred că 8. Da, e 8. Am două vesti bune. Am terminat asta. M-am dus mai încolo, am găsit un sat și am luat și tasă de pumpkin. M-am dus mai încolo și am găsit ceva și uitați, avem enchanting table și astăzi am vrut să enchantăm ceva. Bine, n-am așa de mult de enchant, n-am așa de mult, dar ok. Aici iau. M-a omorât un zombie pigme și mi-a dat o sabie, what the fuck. Hai să spunem că... What? Se pare că nu putem să punem. Deci se aude. Revin și eu până când fac și eu un pic de XP. Ok, am făcut XP 17. Maș, mă, deci. Calm, handicapat. Ok, am făcut XP 17 și haideți să-mi enchantez armura asta de diamond. Azi așa. Asta. Protection 2, Fire Protection. Fire Protection. Asta. Aici punem Protection 2. Protection 2. Aici. Și aici. Așa, sharpness. Sharpness. Și la ăsta vreau să fie breaking efficiency. Ok. Mi-am enchantat. Ăsta e efficiency 2. Da. Stai așa. What the fuck, ce era să car. Asta e cu efficiency 2 și e foarte bun. Și acum vreau să iau ăla de speed. Ok. Acum l-am de speed. E foarte șmecher ăsta cu speed. Ok. Acum vom merge la minat. Și de unde cred că vă întrebați. De unde am avut rost de ăsta? Am uitat să cheamă chestii de-asta. Am luat mereu zic chestie. Am luat apă și am pus-o pe lavă. Și a ieșit. A ieșit. Da. Opa. Scuze căruțule. Acum vom merge la minat. Și mai pe aici. Uitați ce repede minează. What? Se consumă așa de repede? Ok. Cred că doar vom mina la episodul acesta.
așa eveniment. Ok? Așa de repede asta, stai așa. Mă duc eu să fac calotul de iron. Că ăsta e bun. Ok. Și avem speed infinit. Fraților, cât de tare e chestia asta. Da, mai tare e bine. Da, vreau să fac un de iron. De fapt am unul de iron. Și pe asta, aici, face noapte ar trebui să dăm. Și va fi 10 episoade pe serie. 10 episoade pe serie. Și va fi vreo 10-11 minute. Pentru că... Ne. Ok. Ok, filmăm de 6 minute aici. Apar, n-am nici. Trebuie să-mi încercez arcul. Ok. Power, power, power. Doi, acolo era power 2. Ok, am power 1 pe arc. Yay! Nu e așa de bun, dar... What? Da. Bum! Mai mult. Ce-ai, mă? What? Ok, deci nu merge. Pardon, deci nu merge. Și vom vesti bună, nu o să mai dea crash niciodată. Ei, nu o să mai dea crash. Acum aș vrea să... Nu, e prea devreme. Am zis să facem... E prea devreme. Cred că o să facem la sfârșitul seriei astea. Vom bate Ender Dragon la sfârșitul seriei astea. Ok, până și aici și gata. Adică la sezonul 4 sau 5. Asta e la sezonul 1. Ok? Uitați cum a crescut. Uitați cum a crescut. E mai piesă. Sunt ratat. Făcut pâine. Sunt cel mai mare ratat om pe pământ. Este. A dat 2. Și... de. V-am zis eu că în episodul urmă, celălalt episod, o să mă vedeți cu ferma făcută. Da. Cam atât cu acest episod. Oh my god. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un share, un subscribe. M-ar ajuta foarte mult un share și un subscribe și like-ul. Toate trei.
Și până data viitoare, eu am fost Antonio. La revedere. Pa, pa!